Bine v-am găsit la un nou episod și astăzi ne vom juca Standoff 2. Eu aveam foarte multe skin-uri pe Standoff 2, dar mi le-am vândut pentru că să-mi iau un altele. Și acum urmează să fac bani pentru altele. Ne bagă mai greu. Ok, revin după ce mă bagă. Aici l-avem și pe Amos. Ok, ne-a băgat și pe Standoff. Stai să ne dăm Standoff-ul la mod. Sper că mai mă aud. Stai să mă gândesc unde să pun asta. De aici în colț. Deci, haideți să începem meciul. Amosică. Suntem aici cu Amosică. Am doar un prieten activ. Ok, revin după ce ne bagă meci. Se pare că trebuie să dăm cancel. Cancel. Da, așa, am revenit iar. Nu ne mai bagă. Ok, deci se pare că nu ne mai bagă. Stați că facem o chestie. Deci, dăm aici, așa. Și ne băgăm din nou. Scuze că vă țin așa, dar nu vreau să vă țin Amos. S-a auzit un mare Amos pe fundal. Așa. Până atunci n-am mai vorbim. Și n-am mai postat de mult pentru că am avut treabă, n-am mai avut nici idei de videoclip și na. Am o sică. Așa. Să ne bage din nou. Dacă nici de data asta nu ne bagă. Ok, revin după... ne-a băgat. Deci dăm play. Gata. În sfârșit. Amos. Hai aici. Vorbește cu Amos pentru că să vină aici când. Nu vreau să facă... Vai, ne bagă mai greu. Gata, ne-a băgat. Deci am skin-ul acesta și acesta. Sunt cel mai pro de cât mine. N-ați mai văzut, nu? Hai că n-ați mai văzut pro decât mine. Andicri. Vai. Eu tot mai încarc glonțele pentru că nu vreau să murim. Vai, am o seară te lingi. Deci dacă mor. Deci. Deci. Deci, Doamne, nici nu l-am văzut pe ăla. Eu nu cred că mai știu să mai joc. Tot timpul că fac un videoclip. Nu știu să mai vorbesc, nu știu să mai joc, nu mai știu nimic. Aoleu!
Știi, dacă bine mă gândesc că mi-au eu acá. Că fără ca noi nimic. Anticrim. M-a omorât anticrim. Pentru că de ce să nu mă omoare, what? Cine n-ar omorât pe cineva? E, nu, că eu nu mai știu să mai joc. Da. Ei. Da. Deci tableta asta. Fac și un videoclip, da? Iar de fiecare dată când fac un videoclip, trebuie să zic că ai primit un mesajjox. Un mesaj. Deci să nu credeți că sunt hacker de dacă fac așa bine kill-urile. Na. Parchet. De nu, că eu nu mai știu să mai joc. E. Deci eu când o filmez, moftic că mă omoară ăștia. Parchet. Anticrim. Rip anticreier. Anticreier. Anticrim. Anticreier ăsta are poză cute. Cute. Are poză cute. De. Și ce mă speria că mă luat cu lama. Deci dacă cineva pe mine mă ia cu lama. Nu mai știu să mai joc. Vă zic sincer că nu mai știu să mai joc. Bună, Nicta. De bă, deci bă. Nicta. Hai să mă știu. Nu-mi lăsă de băcă. Mai când și-o... Ua! Deci, dă-le. El Pepe. Pendeco. Ăla zici că îl cheamă Ketchup. E, m-a omorât ăsta că... Antante, nu se mai ruptă pe ele. Armata. Armata de teroriști, de counter, de toată lumea. Antante, nu se mai ruptă pe ele. E, da. Nu, nu știu ce. Nu mai pot. Antante, nu se mai ruptă pe ele. Parcă nu mai așa mare chef să mai joci.
Aia e Nicta. Nica. Bă, Nicta. Deci Nicta aia mă omoară până când îți fac tobele. Antante, nu se mai arăt tabelele. Parchet. Antante, nu se mai... Așa, eu nici nu cred că mai sunt atent la vlog. Da, la vlog, da. Deci, și uitați-mi că filmăm. Avem 10 minute deja pentru filmare. Mai ține 3 minute meciul. Un meci și jucăm, cred, că un meci. Sau? Nu știu, un meci. Nicta. Ce Nicta mai e și asta? Nu știu, cred că un meci jucăm. Nu știu, să văd că mea să filmez și altceva, cred. Că am zis că filmez totuși și cu Roblox. Cu Adopt Me. Am mult de filmat, dar nici puțin n-am. Uite că ăștia au mai mult decât noi. Nu putem să egalăm în 2 minute. În 2 minute cresc și mai mult. Antante, nu se mai rotobele. Mergem pe aici. Eu nu mai... Ciao, Nicta. Dar eu nu mai mor. Nu mai mor. Eu nu mai trăiesc. Unde să ăștia? Antante, nu se mai arăt tabelele. Da, și ăștia sunt cu shotgun-urile. Și eu pot să mă duc cu shotgun-urile. Nici bine nu se spawnase direct. Până ce mai faci tu? Cum vin? Ne omor. Parcapero. Andate, nu se mai arăt tabelele și... Eu și mă duc pe aici. Ok, să te brip. Am încercat. Nu mai mergem. Lăsați că oricum pierdem. Just-mă. Dar de unde trage? Da. Ori câștigat. Așa, eu sunt pe locul 2. Am făcut 31 de kg, am murit de 33 de ori. Ok, haideți să dăm exit. Avem bani de ce, mă? N-avem. Ok, păi și cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Bogdan și ne mai vedem și data viitoare. Pa!